Bună frumoasele mele! În seara asta filmez un unboxing al campaniei 14. Din păcate nu mai am niciun catalog să vă arăt, toate sunt date pe la fete. Și o să vă arăt și cadourile pe care le-am primit de la Oriflame din programul de loialitate și produsele ce le-am avut pe comandă și ce am comandat pentru mine. A fost o comandă de 180 de lei, mult mai mică decât de obicei, dar să începem cu cadourile, zic eu. Aceasta este o poșetă foarte frumoasă, elegantă. Era la pragul de 400 de lei dacă puneai comandă 3 campanii consecutiv, parcă. Așa arată înăuntru, are și o baretă din aceasta lungă cu lanț. Așa. Și în acest săculeț, bine, am venit toate împachetate, dar le-am despachetat să nu tot foștăiesc aici așa. Mai am această poșetă mai mare, tot așa vine cu o baretă pentru umăr. Are aici un compartiment cu fermoar și compartimentul mare. Sunt foarte frumoase și mulțumesc Oriflame. Aici am comandat 20 de cataloage pentru că în campania 14 am dus lipsă de cataloage și acum am zis că să am. Și să trecem la cutia în sine. Am comandat pungi din acestea mici, de 5 pungi. Pe comandă am avut acest burecel pentru baie, această lufă pentru baie. Catalogul de la Oriflame a venit împreună cu această monstră de la Mr. Giordani. Este un parfum ce se va lansa în catalogul 15. Pe comandă am avut acest concealer din gama The One. Se vede dacă este și nuanța Fairlight. Eu am comandat acest parfumel Venture Power. A fost o ofertă bună pentru noi reprezentanții. Pe comandă am avut acest parfum la o ofertă foarte bună în catalog la 40 de lei, Eclat Home pentru bărbați, la 75 de mililitri. Eu am comandat 5 săpunele din acestea Spice Citrus. Au miros de portocală și sunt foarte, foarte bune. Hidratează bine mâinile. Tot eu am comandat acest deodorant de la Volare. Pe comandă am avut acesta de la Divin, la 50 de mililitri. Tot pe comandă am avut această cremă de mâini corp Milk and Honey. O am și eu, o folosesc acum și e foarte bună. Tot pe comandă am avut două balsamuri din acestea Tender Care cu... nu mai știu cu ce erau, cu coacăze cred că erau. Taxa de manipulare am putut să o înlocuiesc cu această ojă din gama The One. Este un albastru foarte frumos. Pentru fetița mea am comandat această periuță de dinți din gama Optifresh Kids. Pe comandă am avut acest balsam de buze de la Colorbox. Tot pe comandă am avut acest primer din gama The One. Un ruj din gama Colorbox. Tot pe comandă această cremă iluminatoare din gama The One. Și pentru mine acest baton corector de la Love Nature.